Mira, el robot está fatetare. Pero mira, mate ese. Tata, mama, eu și Scarlett. Și Anța, care doarme acum. Deci astăzi am gătit 10 feluri de mâncare. Lava cake. Nu, asta o să vedem la sfârșitul videoului cum arată asta, dacă e făcut sau nu. Păi înghețată, budincă de orez, pește cu legume, pops și asta supă nasită. Așa, supă cremă de legume extraordinar de gustoasă. Un sos pentru mâncărica asta. Și... Bun, dar eu aș vrea să zic că voi n-ați făcut astea singure, ci în familia noastră avem un nou membru, un bucătar foarte tare. Melissa, spune secretul. Dați-vă la o parte. Dați-vă la o parte. Bun. Mă, asta e secretul. Am primit super aparatul ăsta de bucătărie care se numește Thermomix. Cei care se ocupă să-l vândă în România sunt niște prieteni ai noștri și ne-am gândit să vi-l arătăm și vouă pentru că este un aparat foarte tare. O să vedeți cum Melissa o să facă 10 feluri de mâncare, bineînțeles, ajutată puțin de Sara și de Scarlett și poate de Amza, și cu toate că nu are nevoie. Nu, puteți să zici, bineînțeles, ajutat un pic de curentul electric. Da. Și cam atât. Trebuie să-i arătăm lui bunica. Bunica, hai! Desgustările. Desgustări sau gustări? Așa. Da, degustări. Băi, hai, ce rece ești. Ce vrei să mănânci? Așa trebuie să faci. O grămadă, o grămadă de rețete. Și astăzi Melissa va face 10 feluri. Da, de astea plec, stai, nu mai să-ți arăt ceva. Stai, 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 50.000. O crezi că face 10 feluri de mâncare? Da, ea este, o gotăm. Abia m-a așteptat să vină să vadă cum. Deci să-ți fim ca la carte. Avem șorțurile, urmează să-i fim părul Melisei. Abia ne face focul. Bunica, nu se poate face părul așa, mâncare.
să facem, trebuie să... Nu intre părul prin cameră. Exact, uite aici, așa-ți facem. Ce ți-ai pus tu ea? Șorți! Wow, ce fain îți stă! Wow, ce fain îți stă! Adică m-am aranjat și eu puțin astea de la cupru și chestiile astea. Hai, Melissa, la masă! La masă, că e foame! La masă, la mângâi, la... A gătit, mami, că e foame! Deschide gura! Mare! Wow! Următorul pas este să luăm o tavă și să punem o hârtie de copt. Uite, Paulică! Paulică, ce au ăla? E Paul, Paulică. Cum se pune? Să punem paharul, e deja pus. Uite, șur! Stai. Sună, da. Înainte. Acum 400 de grame de făină. Se termină. Ce ăsta? Este un bețișor, tati. De bomboane. De bomboane. Mamă, tata, ce ninge afară la noi aici. Da, și planta asta noastră s-a dus. Bateria. Am schimbat-o acum, mi s-a descărcat aici, mi se descarcă că e mare gălăgie. Hai să vezi ce a luat de pâine, a făcut Melissa. Păi, nu? Da. Să nu scurgă. Hai să-l punem la dospit. Mă să punem ceva pe calorifer. Să punem ceva pe el. Da, pui o păturică. Merge? Da. Atinge. E bine, dar mai trebuie crescut. Da. Bunica, auzi, la sfârșit de tot va trebui să-i dai șorțul sau să-i iei? Ea e experimentată deja, că ea știe să facă clătite, că ea trebuie să știe da. Să facă piroștecă. Și știe să se joace și pe telefon. Da. Știi că ăsta-i ca pe telefon. Da. Acum o să facem niște limonadă. Avem castraveți. Limonadă cu castraveți. Auzi, am luat mentă. Punem un plus mentă. Exact, exact. Ce are nevoie? Punem mentă. 2-3 lămâi. Haideți să vedeți cum s-a făcut pudra. Este în lumea ei, dar o să o aducem imediat la realitate. Ce e asta, dragă? E limonadă! Ce gândaci îmi dai să beau? Limonadă făcută de Melissa, bună, bună! Ia vezi! Ca cu tovele, știi? Foarte bună! A? Bună! Foarte bună! Ia crișoare, e chiar bună și are gust un pic de mentă. Dar adică... nu e nici prea acră, nici prea dulce. Nu e cu zahăr, deci... Da. E cu zahăr. E cu puțin zahăr. Dar poți să nu pui zahăr dacă nu vrei. Primul. Melissa și cu Thermomix. Așa se numește noul nostru bucătar în casă, Thermomix. Așa. E bombă. Vai, să nu explodeze. S-a îngrășat. Yeah. Ce moale e. Ca să ne-a face liniște. Lava-te. Ți-a părut limonada. Dar eu mă gândai ciucând.
mărturisesc pe iperbolia asta. Ciocolată. Vulcan de ciocolată. Nu mai mănânc ciocolată. Ciocolată, ciocolată, vreau încă o dată. Vreau, vreau de toate ciocolată. Am niște șosete murdare, te rog să le filmezi. Am șosetele murdare, scoate-le din cadru. Și te rog, bagă și cu accent de... Stai să vă zic cu accent de Ian. Alternate pit telector to pit number 4. Meanwhile, follow the next step. Nu știu dacă ați vrut treabă cu indienii. Trei, păfă, ia. Slowly, edge 6-o, 6-o. Slowly, edge 6-o. Bagă 6-o, bagă-le. Hai, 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 hai. Mă urci! Și aici doar căpenușe. Aoleu, nu cred. Eu mă retrag. Vă rog, ștergeți, n-ați văzut, eu mă retrag. Aoleu, asta e cea mai bună metodă, de fapt. Cel mai frumos lucru. Cum arată, Iami? Mamă, cum arată? Doamne, ce bine arată. Mă topesc. Wow. Vă vine să credeți că Melissa la 12 ani poate să facă lava cake? Bun, acum ideea este că ea trebuie să-și iasă. Adică să fie foarte crocantă pe afară. Da. Și când bagi lingurița... Gata, Scarlett! Wow! Cât de curat e acolo! Wow! Da. Te simți că mama te înmășterte? Da! Uite, hai să te învăț. Dacă nu filmezi, trebuie să ne ajut să tăiem ceapă. Melissa, eu văd că tu ai mechisat în grad. Ți-ai tras frumos scaunul. A venit bunica și ia-ți curăță ceapa. Scale, te scurăță morcovii. Tu stai numai pe aplicație și apeși acolo frumos că să-ți gătești. Da. E bine, da. Auzi, ăla zice exact câte grame să pui. Așa. Și cântărește direct, știi? Curăț peretele. Așa. Ce mai sus mai ai? Ea o prăjește foarte puțin, nu o prăjește călitul ăla puternic, știi? Doar la 120 de grade. Cine a venit? Unde ai zis, mă rog, bă, cățelule? Plecă, plecă.
băgat? Tu ai băgat pâinica acolo? Da. Hai să vedem. Ah, ok. Cât trebuie să stea? Până se face. Da. Face pâine. Da. Ce? Ai auzit? Feluri de mâncare și am rămas noi două. Hai să vedem cât am nimerit. Ce trebuie. Nu trebuie cântărit, că numai ei și pui direct acolo și aparatul îți cântărește. Dă cartoful, dă cartoful. Ăsta nu gol, stai că îți dau altceva. Ia pomuleț. Like. Am da. Cum e pomulețul? Gata. Te lovi la picior? Da. Ce gaură ai făcut acolo? Ulei acolo ai făcut o gaură? Prea mare. Da? Pești. Wow, ce e, sacraviu e? Punem și capacul și o să fie imediat gata. Aici facem 4 feluri de mâncare deodată. Supă cremă de legume, garnitură de legume, cărniță și sos olandez. Hai să pregătim în 25 de minute să fie aranjat pentru mâncare. Haide, Gabi, și tu! Gabi, ce faci? Ea e Gabi, mătușa lui Sara, fica lui bunica. Auzi și pe Dan. Și uite și pe Paul, îl știți din Planeta Veselă? Face un sos, Sara a făcut supa cremă. 20 de secunde, gata! Hai și la masă, voi trebuie să gustați chiar dacă ați mâncat, vorbesc serios. Cartofi. Asta e garnitura pentru carne, da, este și sănătoasă, dar în același timp nu e mâncare din aia de spital. Că ești atât de bun cu noi și mulțumim și pentru aceste daruri de mâncare. Te rugăm să le binecuvintezi. Ne închinăm înaintea ta, te lăudăm de acum și până în veci de veci. Amin. Amin. Ce-ai ieșit o supă. Ca toți. Vă promit textura asta așa. Fină. Nu ai cum să o tălești. Nu ai cum să o faci dintr-un robot. Așa. Cum e? Mai. Foarte bun, am zis. Uite pâine aici. Pune și tu pâine. Mă, acolo. E înghețată. E înghețată? Fă treabă. Hai, treabă. Thank you.
pudincă de orez. Stai, e în mușca. Ce lungă păstică. Ce e pătit? Ce-ai pățit? Ai lucrat o așchie. Așchie? Da, da. Asta, asta, așa, așa. Pui făină pe plat, frumos. Luăm ăsta. Și încercăm să nu ne tăiem. Opa, stai, ai grijă că la taie. Forme a inventat bunica ceva. Bravo, bunii! Stelele, luna! Luna am făcut! Oh, dar ce fain am ieșit! Hai să le băgăm în cuptor. Opa! Le-am mănânc așa de lângă. Yeah. Hai să vedem dacă a ieșit ceva cu asta. Groase foarte bine. Este scos din cuptor deja de câteva minute. Wow! Mamă, deci îmi imaginez cum a fost acum 5 minute. Wow, ce bine a ieșit. Exact. Acesta a fost vlogul de azi. Nu uita să te abonezi, să lași un like și ne vedem foarte curând la un nou vlog. Nu uita, curând este ziua Melisei, deci următorul vlog o să fie cu ziua ei. O să vedem cum au ieșit celelalte lava cake-uri la ziua ei. Ne vedem curând. Pa, pa! Care ce? Hai că aparat de Europa. Care are familia Marcus?